Welcome to this seminar. Bine ați venit la acest seminar. And I want to tell you up front that we don't plan to give you answers, we plan to give you work. Aș vrea să vă spun din capul locului că nu avem de gând să vă dăm răspunsuri, ci vrem să vă punem la treabă. Because as you understand, for this question, there's not one answer. There is work with you and God. Probabil înțelegeți că atunci când vine vorba despre relații și subiectul acesta, nu există un singur răspuns corect, ci totul depinde de voi și de Dumnezeu. I want to also say I expected in this seminar to have more girls than boys. De asemenea, vreau să vă mai fac o mărturisire. Mă așteptam să văd la acest seminar mai multe fete decât băieți. But I want to thank you boys for choosing to come. Dar aș vrea, băieți, să vă mulțumesc pentru că ați îndrăznit să veniți. To start with this, we're going to ask you to do something. Aș vrea pentru început să vă rog un lucru. Let me see. I am going to ask all the girls, can you sit on this side, and the boys on this side. Aș vrea să le rog pe fete să vină aici în partea mea stângă, iar pe băieți în partea mea dreaptă. We have an assignment for you. I'm not going to marry you today. Avem o temă, nu vreau să cuplez pe nimeni. So, men, if you can sit on this side for a discussion. Așadar, băieții în partea dreaptă a sălii, fetele în partea stângă. It looks like we do have more girls than guys. Da, se pare că sunt mult mai multe fete decât băieți. But that's okay. Dar este în regulă. So for this discussion, we'd like you can talk maybe with the people who are around you. Este o temă în care trebuie să discutăm cu cei de lângă noi. And the question is, what are the qualities of the ideal partner? Și întrebarea de la care vreau să pornim este care sunt calitățile soțului sau soției ideale. Okay, does everybody understand? Yes? Okay, and how much time are we going to have for this? 5 minutes. Okay, 5 minutes. So să zicem 5 minute. We will let you know when the time is up. O să vă spunem când s-a încheiat timpul. Ideea este să vorbim cu cei de lângă noi și să vedem care sunt calitățile lui sau ale ei. So at the end of the 5 minutes, we're going to write on the board a list from the boys and from the girls. Iar la sfârșitul acestor 5 minute o să scriem pe tablă o listă pentru băieți și o listă pentru fete. Okay? E ok? E în regulă? All right. Please talk to each other. Gata. Start la discuții. All right. I think you had enough time. Cred că a expirat timpul. How many of you have written a list before? You've actually written before you came, you've thought about it and wrote a list of the things. Aș vrea să vă întreb, câți ați mai scris înainte o listă cu genul acesta de calități? Ce așteptați de la el sau de la ea? So gentlemen, in this regard, ladies are ahead of you. Băieți, la capitolul ăsta fetele stau mult mai bine decât voi. And one of the things we would like to challenge you to do after this seminar, ceea ce vrem să facem, un lucru concret cu care vrem să vă provocăm după seminar, is to make a list. este să alcătuiți o listă. And here's the reason. Iată motivul. There are some studies that have been done. S-au făcut anumite studii. And most people decide if someone is eligible for a relationship. Și se pare că majoritatea oamenilor își dau seama, văd clar dacă o persoană este compatibilă sau nu pentru o relație. After about 15 seconds of meeting that person. La doar 15 secunde după ce au întâlnit-o sau l-au întâlnit. So, what this means is that somehow you have a list in your head already. Ceea ce înseamnă este că într-un fel sau altul deja în mintea noastră există o listă, un tipar. When you meet someone you say, no. Și atunci când întâlnești o persoană, poți să zici, nu mă interesează. No. By what? După ce criterii? Making the list forces you to think about that filter that you're using. Iar lista aceasta pe care îmi doresc să o faceți ne încurajează și mai mult să avem un tipar foarte clar pe care îl căutăm. Remember, if Moses had his list, subliniez un lucru, dacă Moise ar fi avut această listă, he wouldn't marry Zipporah. Nu s-ar fi căsătorit cu Sefora. So sometimes we have to challenge our list to be open to who God has for us. Și sunt situații în care trebuie să provocăm această listă pentru ca să vedem dacă ne potrivim sau nu cu o persoană. So, we want to hear from you. Gentlemen, shall we let the ladies go first? Băieți, lăsăm loc pentru fete întâi, da? Thing to do, right? Așa este frumos să facem. So Ruth's going to write down your list. So please put Ruth your hand scrie and I lista. will ask. Băieți? Okay? Yes.
Just one. 100% committed to God. 100% dedicat lui Dumnezeu. Someone else. Yes. Kind. Okay, Un kind. băiat amabil. Good. Maybe write a little bit bigger. Okay, someone else. Yes. Honest. Un Honest. băiat sincer. Good. Yes. Hardworking. We Hardworking. got here. Mature. Mature, matur, Mature. Loyal. Okay. loial, Please. respectuous, courteous. Courteous Yes. or respectful. Courteous. Good. Curtenitor, respectuos. Responsible. Responsabil, Humble. smerit, Okay. Faithful. credincios, Faithful. Keep coming. active. Active. Yeah. Okay. Physically active. Good. Taller than you. Mai înalt. So I have to tell you a story. My Ruth has a friend right now. Aș vrea să vă spun o istorisire. And, Ruth are un prieten. You want to tell us a little story Like a about girlfriend taller? or boyfriend? A boyfriend. Prieten, băiat. She has a friend that has potential. Let's put it that way. Este un băiat cu perspective, And so potențial. we were talking about this guy because we talk a lot Și about. discutam împreună despre tipul ăsta, vorbim foarte mult despre el. And one day she said to me, she said, I'm a little worried because I'm not sure he's taller than me. Și într-o zi mi-a zis, tata, sunt un pic îngrijorată pentru că nu sunt așa de sigur că e mai înalt decât mine. So they went on a trip together, Așa că au mers împreună într-o excursie and he asked, am I taller than you? și el a întrebat-o, auzi, crezi că sunt mai înalt decât tine? So height is really important. When we talk to you, you said someone shorter than me, right? Înălțimea este importantă. Când vorbeam cu traducătorul meu, My sister is, mi-a zis că înălțimea este I importantă. have a sister who's 5'11". Am o soră care are 5 feet și 11 inch Yeah. And she was worried she would find someone. și era îngrijorată dacă va găsi pe cineva. She told me the other day her husband is maybe 1 inch taller. 5'11 is like 2 meters and something. Yes. No. 5'11" is maybe 190, 185. 1,85 m înălțime, sora tall. mea. Este înaltă. And she told me after being married for 5 years, she wore high heels for the first time. și mi-a spus recent că după 5 ani de căsnicie a purtat pentru prima oară tocuri. And my son is he's almost 2 meters. Băiatul meu are aproape 2 metri înălțime. I told him, some tall girl will be very happy. Și am spus, o fată înaltă o să fie foarte fericită când te găsește. Okay, a few more. How many? Haideți să mai luăm câteva. Joyful. Okay, bucuros. positive. Positive, yes. Some of you have not said something yet. Sunt unele fete care încă nu au zis nimic. Punctual. Punctual. Yeah. All right. Some of you that's not said anything. Haideți și aici. I already said. All Maybe. right. Independent. Independent. Yes, they're not like a, what can you say, dependent on you. They have their own, yes. Să nu depindă de voi, să aibă personalitatea lui. Un aspect am menționat de aici din față, diferența de vârstă între un băiat și o fată. What's the ideal age difference? Cum este idealul? Older or younger? Yes. Ideal age. Și cum să așezăm lucrurile acestea când vorbim despre vârstă? Ar fi ok și un cuplu unde fata este mai mare decât băiatul ca vârstă? So this is a really important question.
O întrebare foarte importantă. And I don't know if there's an exact number Nu știu dacă există un număr specific. because it depends on the people. Depinde foarte mult de oameni. Cum ar fi Yes. într-un cuplu când fata este cu 10 ani mai mare decât băiatul. So E generally foarte when mult. we think of a relationship, we think of the ages being fairly close. În That's general, right? când ne gândim la o relație, vârstele trebuie să fie apropiate. Yes, and we think of like height. We want maybe the girls a little younger than the guy, maybe. But what's the ideal? Și ne gândim și la înălțime, însă care este idealul? So I would like to say that when we talk about ideals, it's really dangerous. Vreau să specific un lucru. Atunci când discutăm despre ideal, este adesea un lucru periculos. My wife is 5 years older than me. Soția mea este mai în vârstă cu 5 ani decât mine. Yes, and when we were married, we said, "Oh, when I was born, she was 5 years old." Și discutând despre asta înainte de căsătorie, mi-am spus, păi atunci când eu m-am născut, ea era o fetiță de 5 ani. That means she was old enough to change my diapers. Adică suficient de în vârstă pentru ca să-mi schimbe scutecele. But the advantage, one advantage is that most men die younger than women. Un avantaj aici este că majoritatea bărbaților, de obicei, își încheie viața înainte de femei, So if mor your mai de wife tineri. is older, then you will live together longer. Deci dacă soția este mai în vârstă, atunci veți trăi împreună mai mult timp. You have to decide. Este la altitudinea fiecăruia. I don't want to say there's a magic age, but there's too old and too young. You have to think about it. Nu vreau. Exactly. And it will affect your relationship, yes. Nu este un număr magic, un număr exact, însă trebuie să ținem cont de unele lucruri. Okay, ladies, are you ready to hear from the men? Bun, Okay. acum fetelor sunteți gata să Gentlemen. auziți ce au de spus băieții? Please, what is the important things? Băieți, care sunt lucrurile importante pentru voi? A good cook. A good cook. Yes. Să știe să gătească. Knows how to cook. All right, come. Keep it coming. Knows how to cook vegan. Să gătească vegan. With All impact right. here. Let's keep going. She's supportive. Okay, good. Te susține. Dynamic. Dynamic. Active, maybe. Active, okay. O personalitate dinamică, flexibilă. Someone, would this be someone who's likes to go hiking or just someone who has energy? Te referi la o persoană care, nu Adventurous. știu, are un spirit de aventură, merge pe Yes. munte, That's- sau pur și simplu o persoană care este activă. Yes, Harnică. for guys, it's really important to find someone who's willing to go and do adventurous things together. This Pentru is one băieți thing, e yes? foarte important să găsească o fată cu care să aibă parte de aventură într-un sens sănătos, atenție. Okay, more. God-fearing. God-fearing. Good, we have to put it on the list. It's important, very important. Fit, very fit. Okay, Să yes. fie o persoană în formă, într-o for- condiție fizică bună. For men, this is really an important part. It goes with the being energetic or someone who's outgoing. That someone who is concerned about their physical health or physical strength. Pentru băieți aspectul acesta este foarte important, are mult de a face cu condiția fizică, cu pasiunea pentru mișcare, pentru sănătate. So if you can go quickly because we want to have a list as long as the ladies. We don't want Haideți the ladies repede, to win. vrem să facem o listă măcar atât de lungă ca a fetelor. Intelligent. Intelligent, kind and caring. Inteligentă, amabilă și grijulie. Feminine. Okay, someone who's feminine persoană feminină. and comfortable in their femininity. Care să Yes? se simtă bine în pielea ei Very de fată. good. Beautiful. Să fie frumoasă. Okay. Excellent. Okay, good with non-verbal communication.
Someone who's able to understand O you. persoană înțelegătoare. Okay, good. Not gossiping. Not a gossip. Okay. So ladies, we know there's a difference between communicating and a gossiping, right? Fetelor, atenție, este Okay, o diferență all între a right. comunica și a bârfi. Good, few more. We got it, just a few more on the list. Hardworking, okay, yes, industrious. Diligent. Good, diligent. Patient, Răbdătoare. Emotionally stable. emotionally stable, okay? Patient. Not very... yes. Ajutați-mă, cum spuneți unei persoane care te sâcâie foarte mult? În engleză. Someone who's not It's agitated. bugging you a lot. Yeah. Chastising you. Okay, someone who's not chastising you. Put it in the, Yeah, okay, a lot. something like that. Someone who smiles. O fată zâmbitoare. So ladies, I just want to tell you that one of the things that is really important for men is a smiling face. Fetelor, pentru un bărbat e This foarte is important o really față zâmbitoare. huge. Yes. E un lucru care contează enorm. Okay. You. Dynamic, we had here. I know that some people only speak if you ask them, so I'm coming here just Știu că for unii you. oameni vorbesc doar dacă îi întrebi, așa că vreau să te vin la tine. Yes. I'm putting you on the spot. Am pus Add one. reflectoarele pe tine. Okay, when you're ready, Jen, I'm counting on you. Okay. Dynamic. Okay? Faithful, Faithful and missionary spirit. să fie Missionary pasionată de spirit. misiune. I have more. Okay, stop. All right, now we have to stop. Yeah, to sum up, just read Proverbs 31. Proverbs 31. Okay. Now, gentlemen, I would like you. Oh yes, when you. Oh wait, a little bit more. So you put your hand up whenever, and we'll get Ridici yours. mâna atunci All când right. găsești un Very cuvânt. good. So let me ask you, ladies, as you look at this list, is there any one of you that lives up to everything on that list? Fetelor, privind lista asta, este cineva care se încadrează într-un mod perfect la toate capitolele? And gentlemen, is there anyone that lives up to perfectly on this list? O persoană, băieți, puteți să vă încadrați și voi într-un mod perfect la lista asta? So we need, in order for you to get married in Romania, you need Wonder Woman and Superman. Deci, în România, pentru ca să existe un cuplu, trebuie ca el să fie Superman și ea să fie femeia fantastică. And so I have bad news for you. You have to settle for being single, everyone. Îmi pare rău, am vești proaste, sunteți condamnați la singurătate pentru toată viața. Okay, so I want to ask Ruth now to talk a little bit about, you have something, excellent. Didn't put that on prayerful. Prayerful. Thank you for O fată your care știe să se contribution. roage. All right. I want to change the paradigm just a little bit for you, because there's two, when it comes to knowing God's will, there's knowing God, what does God want, but there's two things that we need to be clear on. Aș vrea să schimbăm un pic macazul acum, pentru că sunt două lucruri pe care trebuie să le diferențiem. Pe de o parte e vorba despre voia lui Dumnezeu, ce dorește El, What is the filter that we're using to decide if someone is eligible or not? filtrul pe care îl folosim pentru a vedea dacă o persoană este sau nu potrivită, But there's a second part. dar mai este vorba de un alt lucru, al doilea. All right. So these things here all go with who you are looking for. Lucrurile pe care le-am așezat aici pe tablă au de-a face cu persoana, cu băiatul sau fata pe care o cauți sau îl cauți. But there's a second part of this. Însă mai e vorba de un alt lucru. Does anybody have any idea what that would be? Are cineva o idee? Well, who you are. There you go. E vorba de cine ești tu. Who you are, and then as Christians, whose you are. Cine ești și în calitate de creștini putem să ne gândim la al cui sau a cui ești, cui aparții. And one thing that is really important to realize is that this is just as important as this. Și trebuie să înțelegem că nu se poate unul fără altul. Ambele trebuie luate împreună. And maybe even more important. Poate chiar este mai important al doilea. So I don't know why, but I've thought a lot about this since I was very young. M-am gândit foarte mult la acest lucru de când eram mică. When I was in high school, I was writing all these lists of what I was looking for.
În liceu îmi făceam o mulțime de liste cu ce caut And I remember one day I sat down and I thought to myself, what if I'm focusing so much on what I'm looking for, but I'm not thinking about myself at all? și țin minte că într-o zi stăteam, mă gândeam la aceste lucruri și mi-am dat seama de un alt aspect. Dacă greșesc, gândindu-mă prea mult la cum ar trebui să arate el și nu mă gândesc deloc la cum ar trebui să arăt eu. So I resolved to myself that I was going to write a list, but it would be equal. Așa că m-am hotărât atunci și am zis trebuie să fac o listă, dar trebuie să existe echilibru. And I would write what I was looking for, and then I would make sure that I was maybe valid in asking for that, if I was also meeting the standards for myself. Așa că de fiecare dată când puneam o trăsătură pentru el, mă asiguram că există ceva în mine care rezona cu trăsătura respectivă, că sunt și eu la același nivel. So I have to confess, this list was actually very short Și asta a scurtat foarte mult lista mea. because I told myself I couldn't add anything until I had completed the first one. Și nu-mi permiteam să mai adaug lucruri pe listă. Nu. Would you rephrase that? I couldn't put number 2 until I had finished number 1. Și nu treceam niciodată la numărul 2 până când numărul 1 nu era clar. And my number 1 was somebody to be muscular. Numărul 1, de exemplu, era să fie un bărbat bine făcut. Yes. That's true. Yeah, yeah. That's valid. That's a valid point. O observație de aici din față, e vorba și de niște roluri diferite care nu pot să fie interschimbate. So if I wanted a guy who had big muscles, I needed to also be somebody who was physically active, but I didn't necessarily have to be like also really big muscles. Un exemplu concret, dacă îmi doresc un bărbat foarte puternic, bine făcut, atunci eu trebuie să fiu o persoană activă din punct de vedere fizic, fit. So there's a simpler way to do this, and that is to be thinking, instead of just thinking about who you're looking for, thinking, how can I be the person that the person I am looking for is looking for? Ca să fac lucrurile mai simple, putem să descriem în felul următor. Cum pot eu deveni persoana pe care și-o dorește, băiatul pe care îl caut? Did you understand what she said? Ați înțeles ideea? So one of the changes in your thinking that we want to challenge you Vrem să producem și să vă provocăm să fie schimbarea aceasta în gândirea voastră. if you have a list for what you want from guys, Fetelor, dacă aveți o listă cu trăsăturile băiatului pe care îl căutați, or from girls, sau invers, băieți pentru fete, you are not in control of this list. ei bine, lista asta nu o puteți controla sub nicio formă. How to find someone. Cum să găsești pe cineva? But if you focus on being the person Dar dacă vă concentrați pe cum să deveniți o persoană that the person you want to be with would be attracted to, care ar fi atractivă pentru băiatul pe care îl căutați, now you can pray and have power with God. atunci puteți să vă rugați pentru ceva concret. And it's not a list, it's a mindset. Și nu este vorba atât de mult despre o listă, cât de un mod de gândire. Yeah, you're not trying to check off all of these things, because then you'll think, oh, I have to do A, B, C before I'm ready. But it's not about that. It's about being in the place where you're constantly improving yourself. Nu este vorba de o listă de niște lucruri pe care trebuie să le bifăm, niște pași pe care trebuie să-i facem, ci e vorba de o gândire. Căutăm permanent să creștem, să ne dezvoltăm și să devenim oamenii pe care el sau ea și-ar dori. So that's the first lesson. Este lecția numărul 1. And I want to challenge you to make to choose the mindset that I want to be the kind of person that will be attractive to the person I want to be with. Și aș vrea să vă încurajez să adoptați gândirea aceasta, să priviți lucrurile prin această perspectivă, anume să căutați, să deveniți persoana care ar fi atractivă pentru bărbatul sau femeia pe care vi doriți. And you can ask yourself, what changes do I need to make in my life so that I would be more attractive to the person that I want to be with? Și în felul ăsta puteți să vă întrebați ce schimbări ar trebui să fac în viața mea pentru ca să fiu mai atractiv sau mai atractivă pentru persoana pe care o caut. Tomorrow's seminar is going to be on how a relationship prepares you for mission. Seminarul de mâine va fi despre cum te pregătește relația pentru misiune. And I want to tell you up front that, as you know, relationships are hard. They're not easy. Și vreau să vă spun de la bun început că relațiile sunt o treabă complicată, nu sunt ușoare. Many relationships end in divorce. Multe relații
se încheie cu un divorț. And it's one of the reasons we are afraid of marriage. Și de asta ne este teamă, ne dăm înapoi. The biggest problem in marriage is I want the other person to change. Cea mai mare problemă când vine vorba de căsătorie este că ne-l dorim pe celălalt schimbat, altfel. So if you can go into the relationship with a focus on improving myself, you're already halfway winning the battle. Și dacă intri în relație cu gândirea aceasta de a deveni, de a te dezvolta și de a ajunge o persoană mai bună, atunci deja lupta este pe jumătate câștigată. So, I want to ask you a question. How many of you believe that God has one ideal person in the world that you have to find? Vreau să întreb, câți dintre voi credeți că Dumnezeu are o singură persoană, un băiat sau o fată, planul A, cu care vrea să fiți împreună? Because now we're talking about God's will. Vorbim despre voia lui Dumnezeu. I used to think like this. Yes? That there's a perfect person that God has already knows who you're going to marry and you have to find them. Este o anume persoană ideală undeva în această lume cu care trebuie să fii și trebuie să-l cauți. Yes? Okay. I believe that God. I believe that's true that God knows who you're going to marry. Cred că este adevărat faptul că Dumnezeu cunoaște cu cine te vei căsători. But what's the problem with the thinking that there's one ideal person that you have to find? Însă, care este problema cu această gândire că este o singură persoană cu care te potrivești cel mai bine? Okay. That person is a free person. They can marry someone else and whoo, now you have to stay single because they are married. Dacă așa stau lucrurile, atunci persoana respectivă se poate căsători cu altcineva și tu rămâi singur sau singură toată viața. Another problem that comes with that thinking O altă problemă care este dată de acest mod de gândire is that the ideal person that God wants for me, I'll be happy with. este că persoana asta ideală pe care Dumnezeu o vrea lângă mine trebuie să mă facă fericit. They will be perfect for me. Ne vom potrivi într-un mod perfect. Let me just tell you something. Vreau să vă spun un lucru. There's no perfect man and no perfect woman, so you will be unhappy with whoever you marry. Nu există bărbat perfect, femeie perfectă, așa că indiferent cu cine vă veți căsători, tot nefericiți veți fi. At least some of the time. Cel puțin în anumite perioade. Yes? Crumbles? Did you hear what she said? Ați auzit aici o observație din față? Asta e problema atunci când o relație se destramă, când nu funcționează bine și lucrurile o iau razna, el sau ea se gândește că nu a ales persoana potrivită. So it's more important to think about being the right one. Așa că e mult mai important să te concentrezi și să Then cauți să fii marrying the persoana right one. potrivită decât să te căsătorești cu persoana potrivită. Okay, how do we know God's will? How can we know God's will when it comes to choosing a marriage partner? Cum putem să cunoaștem, să înțelegem voia lui Dumnezeu atunci când vine vorba de această decizie? Okay, okay. So, I want to tell you about my relationship with my wife. Vreau să vă povestesc câte ceva despre relația mea cu soția mea. So, there was a time, gentlemen, where I was single. Băieți, a fost un timp, poate nu o să vă vină să credeți, când eu am fost singur. And I had a longing in my heart to be in a relationship with a girl. Și în inima mea era o dorință arzătoare după a fi într-o relație cu o fată. So if I can comment on this, Un comentariu aici. it's an important part in everyone's life to come to a place where you realize that you are alone and that you're incomplete being alone. Este o parte importantă în viața fiecărui om, aceea de a ajunge în punctul acesta în care ești singur, dar conștientizezi nevoia de a avea pe cineva. And it's not that the other person will complete you. You have to be complete by yourself. Nu ca și când ai avea nevoie de celălalt să te completeze, ci trebuie să fii deplin, împlinit de unul singur. I think we all know that when you have high schoolers or young teenagers who get into a relationship,
When you have teenagers who are getting into a relationship, Atunci când adolescenții încep o relație, they don't know how to take care of themselves by themselves yet. nu se descurcă să aibă grijă de ei înșiși And they haven't experienced doing life by yourself and realizing that a partner is a very beautiful thing. și nu au apucat să trăiască viața pe cont propriu și să înțeleagă faptul că un partener este un dar frumos. So if you're feeling lonely, Așa că dacă te simți singur sau singură, it's actually a good place to be. nu este nicio problemă. Because God didn't create Eve at the beginning, He let Adam be alone first. Pentru că Dumnezeu nu a creat-o pe Eva de la bun început, ci And l-a then- lăsat pe Adam o perioadă să fie singur. And then He put all the other animals in front of Adam, right? După care a pus toate cele animale în fața lui And Adam had to actually say, "Where's mine?" și apoi Adam a trebuit să se întrebe, dar unde e perechea mea? So God shows you that there is a need for us to have partners, Cu alte cuvinte, înainte de a avea o persoană, Dumnezeu îți arată că ai o nevoie, and then He fills it. după care o împlinește. Nice. Bună There's a treabă! reason I brought you along. Nu degeaba am adus-o cu mine. Okay, so my experience, this sense of feeling a need, was growing very strong in my heart. La un moment dat, deja ardea foarte puternic această dorință de a avea pe cineva lângă mine. A sense of loneliness, and as Ruth said, Mă it's good. simțeam singur și așa cum Ruth spunea, e un lucru bun. Now, I just want to say something that's important to add to this conversation, Vreau să mai menționez un lucru important de adăugat la discuția noastră. and that it's also okay to be single in God's kingdom. În împărăția lui Dumnezeu este un lucru iarăși ok să rămâi singur sau singură. God said it's not good for a man to be alone. Dumnezeu a spus că nu este bine ca omul să fie singur. He made us for relationship. Ne-a creat pentru a avea relații, But Paul says însă Pavel that to be single can be better for missionary work. spune că să fii singur este uneori un lucru mai bun, mai benefic pentru misiune. And sometimes people are called to be single. Și uneori oamenii sunt chemați să fie singuri. And in that case, you are not alone because God is with you. Și în cazuri de genul acesta, Dumnezeu este cu tine și nu vei simți atât de mult lipsa aceasta, And I singurătatea. think part of being ready for a relationship is actually being content being single. Și cred că o parte importantă a pregătirii pentru o relație este sentimentul că ești mulțumit și singur. Okay? So this is an important point. Now, I was talking to my father, my dad. În situația respectivă stăteam de vorbă cu tata. I remember exactly where I was. Mi-am foarte bine unde mă aflam. It was Sabbath afternoon, Era într-o după-amiază de sabat, after lunch. după prânz, We were relaxing. stăteam, ne relaxam I was lying on the floor și stăteam întins pe podea, with my feet up on the couch. cu picioarele întinse pe canapea. And I was telling my dad, I really feel this longing to be with someone. Și îi spuneam tatei și zic, tată, m-am săturat, vreau să am pe cineva. And he said something very powerful. Și mi-a zis un lucru care m-a influențat mult. He said, Laurence, Laurence, you need to work on your marriage with a lamb. trebuie să lucrezi la căsnicia ta cu un felinar. And for the first time in my life, the lamb with Jesus. Lamb, Lamb. not lamp. Ok. Îmi cer iertare, I eu will am marry a greșit. lamp. Trebuie să lucrezi întâi la relația ta, la căsnicia ta cu mielul. First time in my life, I realized I can direct this longing for a partner towards the person of Jesus A Christ. fost prima ocazie când mi-am dat seama că pot să îndrept această dorință, această tânjire pe care aveam după un partener, să o îndrept spre persoana lui Iisus Hristos. And here's another important lesson. Și o altă lecție importantă, God is not someone that we use to get a partner. Dumnezeu nu este o unealtă pe care o folosim ca să ne facem rost de un partener, God is someone we can trust to have a partner for us. ci Dumnezeu este o persoană în care ne putem încrede pentru a găsi un partener pentru noi. And we also have to trust him if he wants us to be single. De asemenea, putem să avem încredere în El în cazul în care alege să fim singuri. So our first relationship is to learn to trust him. Așa că primul lucru pe care trebuie să-l învățăm este cum să ne încredem în El. Yes? Înțelegem? Okay, several months after this, La câteva luni după această discuție cu tata, I had met two girls. am cunoscut două fete. And both of them were possible to marry.
Și amândouă prezentau potențial pentru căsătorie. One had a PhD, Una avea un doctorat and when we talked, it was so beautiful to talk deep și conversations. când discutam, eram vrăjit, eram foarte prins de aceste discuții profunde. And the second person was a pediatrician, Iar cea de-a doua era medic pediatru, and she was born in South Africa, just like me. fusese născută în Africa de Sud, la fel ca mine. I said, how can I choose? Am zis, grea alegere. How do I know God's will? De unde știu voia lui Dumnezeu? So, two things happened. First of all, I went to my parents. I said, what do I do S-au now? întâmplat două lucruri. Întâi am mers la părinții mei și le-am explicat problema. My father gave me a very practical solution. Tata mi-a dat o answer. soluție foarte practică. He said, you are old enough, you can decide. A zis, ești destul de matur, alege. But if you want, you can invite them to our house. One at a time. One at a time. Dar dacă vrei, poți să le inviți la noi acasă, pe rând, And after we will tell you our opinion. și noi îți vom spune părerea noastră. But it's your decision. Să decizia ți aparține. Oh, I said, okay, it's not helping me. Nu mă ajutați prea mult. Then the second thing happened. And I want to show you this. Și s-a mai întâmplat și un al doilea lucru, vreau să vă arăt asta. I can remember where I was exactly when this came. I was busy asking God the question, how do I know? Can you tell me? Mi-amintesc unde mă aflam în acel loc, mă rugam și ceream lui Dumnezeu ce să fac, încotro să o iau. And I was sitting at a traffic light in my car. Eram undeva în mașină, la semafor, And this series of thoughts came to my mind. I was like, și o secvență de gânduri a venit în mintea mea. number one, 1. God wants you to know what He knows more than you want to know it. Translate. Okay. God wants you to know Dumnezeu vrea să știi what He knows ce știe El more than you want to know it. mai mult decât dorești tu să știi. Let me say that again. Yeah, please. Cred că ați înțeles. Dumnezeu dorește să... Ok, lăsați-mă să văd dacă mă descurc singur. Ok, Dumnezeu vrea să... Ok. Ana, poți să mă ajuți? Dumnezeu vrea să știi ceea ce El știe. Ok. Vrei să cunoști voia lui Dumnezeu vrea... m-am încurcat. Ok, dați-mi un minut. Dumnezeu vrea să cunoști voia Lui mai mult decât îți dorești tu lucrul ăsta, pe scurt. Da. Ați înțeles ideea. Why is this important? De ce este important acest lucru? Well, it's the second one. Second one is that God knows how to talk to you so that you'll know that it's Him. Numărul 2, Dumnezeu vrea să știi că El vorbește pentru ca să-i recunoști glasul. All right, God wants you to know what He knows more than you want to know it, number one. And the reason for this is when we think of marriage, we think of it in terms of being happy now. Dumnezeu vrea să cunoști voia Lui mai mult decât îți dorești lucrul acesta. Și de ce e important acest lucru? Pentru că atunci când noi ne gândim la căsnicie, avem în vedere doar fericirea de moment, de acum. God can see the consequences of who you marry 1,000 years from now. Însă Dumnezeu poate vedea consecințele deciziei tale preț de 1000 de ani. Okay, so the first one is God wants you to know what He knows more than you want to know it. The second one is that God can see the consequences. And so the third one, go ahead. Numărul 1 l-ați prins, numărul 2 Dumnezeu vede consecințele pe termen lung și numărul 3 is that God knows how to talk to you so that you'll know that it's Him. Dumnezeu știe cum să-ți vorbească pentru ca să recunoști glasul Lui. Îți vorbește pe limba ta. You have to trust that He knows how to get through to you. Trebuie să ai încredere că El, într-un fel oarecare, va ajunge la tine. So if God wants you to know His will, Dacă Dumnezeu vrea să cunoști voia Lui and He knows how to talk to you so that you'll know that it's Him, și știe cum să ți se adreseze pentru ca să recunoști că El este, then what's my job? atunci ce mai trebuie să fac eu? My job is to ask Him to prepare me to accept His will when He reveals it to me. Ce trebuie să fac eu este să mă rog pentru ca El să mă pregătească să accept voia Lui atunci când El mi-o va descoperi. And my job is to practice listening.
Și de asemenea trebuie să exersezi ascultarea. So now I want to invite Ruth to talk about mission and how mission plays in selecting. O invit acum pe Ruth să vorbească despre misiune și despre rolul pe care îl are misiunea atunci când alegem un partener de viață. So this is a concept that changed my life. Este un concept care mi-a schimbat viața. Because like I said, I've been looking for a long time, since I was a very little girl, like, who am I looking for? Pentru că eram preocupată de acest lucru de foarte mult timp. De când eram mică, tot imaginam cum o să fie. I just want to tell you guys that girls start thinking about what wedding dress they're going to wear when they're 5. Băieți, vreau să vă spun că fetele, de când au 5 ani de zile, încep să se gândească la rochia de mireasă. It's incredible. I have a son and a daughter, and girls are like 10 steps ahead of you guys. Am și un băiat și o fată și băieți, atenție, fetele sunt cu 10 pași înainte. After the first conversation with you, they go back to the girlfriends and they start analyzing everything about it. După o discuție cu un băiat, o fată se duce la prietenele ei și spune absolut totul despre tine. He's a really nice guy. I like this and this and this about him, but he wears a blue tie, and I'm not sure that blue goes with all of my clothing. So I'll have to change my whole wardrobe if we get together because I don't have anything that goes with blue. Am întâlnit un băiat foarte drăguț, însă are o cravată albastră și, din păcate, nu am nicio haină care să se asorteze cu cravata lui albastră. Dacă o să fim împreună, va trebui să-mi schimb toată garderoba din cauza asta. I just want you to know it's a blessing to have a daughter. E o binecuvântare să ai o fată, pe scurt. So I had to spend the first part of college, I was already thinking about these things. În prima parte a liceului mă gândeam de multe ori la lucrurile And acestea. I had a couple of different guys that I was thinking about. Maybe this one, maybe this one. Și erau câteva perspective, anumiți băieți la care mă gândeam. And I wasn't spending maybe a whole lot of time, but I was thinking maybe like, what is it about this person? What is it about this person? And comparing. Și consumam foarte mult timp gândindu-mă când la unul, când la altul, analizând lucrurile. And then God spoke something to me very clearly. Și apoi am înțeles un lucru din partea lui Dumnezeu foarte clar. It's a metaphor. E o parabolă, o metaforă. Yeah. So I imagined that I was sitting somewhere Mă imaginam că stau undeva and I was watching all these guys și mă uitam la băieții respectivi. and they were running a race. Running a race, yeah. Și băieții respectivi erau într-o cursă. And I would see this one go by and say, okay, I like this one, Și mă uitam la unul, mă uitam la el, da, îmi place, but maybe no, not this part about him. dar partea respectivă mai puțin. And God said to me, Ruth, Cumva Domnul mi-a zis, Ruth, what are you going to do when you find the right one? ce faci când o să îl întâlnești pe cel potrivit? And so I was thinking, okay, then when the right one comes past, Și am zis, ok, atunci când îl văd venind, then I'm going to jump up atunci o să sar și eu în cursă and start running with him. și o să încep să alerg cu el. And God said, Ruth, that's wrong. Și am zis, și Domnul mi-a zis, Ruth, nu asta trebuie să I'm faci. not calling you to wait for the right person to come so that you can jump into their life. Nu trebuie să aștepți persoana potrivită pentru ca să sari cumva în viața lui, I'm calling you to run. ci eu te chem să alergi, te chem la o cursă. And when I realized that, Și când am înțeles asta, and I said to myself, I'm not going to wait anymore. mi-am zis, ok, gata cu așteptarea. My life does not start when the right guy comes. Viața mea nu începe în momentul în care îl găsesc pe băiatul potrivit. My life starts now. Viața mea începe chiar în acest moment. And so I changed my perspective Așa că am schimbat cumva modul de gândire, perspectiva, and I started doing what I felt God had called me to do. și am început să fac lucrurile pe care înțelegeam că Dumnezeu mi le cere. And when I had that perspective, I was running the race and I wasn't looking for people necessarily. Și am început să privesc lucrurile în felul acesta, să alerg propria mea cursă și să nu mai caut neapărat anumite persoane. But I was impressed that God would send people to run with me. Însă am fost impresionată să văd că Dumnezeu trimite anumite persoane să alerge împreună cu mine. And I would be talking with them and running the race together. Și se întâmpla să interacționăm, să alergăm împreună. And then God would send me people who ran and they had a running pace that matched mine really well. Erau oameni care alergau într-un ritm asemănător cu mine. And then one of those people is the person that I would marry. Și persoana pe care cu care eu aveam să mă căsătoresc era unul dintre acești băieți. And if you can change your perspective from sitting on the side and watching and waiting, Și dacă puteți să faceți schimbarea asta de perspectivă, să nu mai stați pe margine și să vă uitați cum alții aleargă pe lângă voi, to running the race and seeing who you're running with, și în schimb să
alegeți propria cursă, propria luptă să treceți la lucru let me just tell you, it takes so much pressure off of everything. și în timp ce îți trăiești viața și alegi spre chemarea pe care o are Dumnezeu pentru tine, să te uiți și în jur, să vezi care sunt oamenii care aleargă împreună cu tine, ei bine, schimbarea asta de perspectivă te va despovăra de foarte, foarte multe lucruri. Because you're no longer wondering to yourself, am I doing right? Am I okay? Am I attractive? You're just thinking, I'm doing what God has called me to do, and if they appreciate that, then good. And if they don't appreciate that, then clearly they are the wrong person. Asta pentru că nu mai pierzi atâta timp și nu te mai consumi atât de mult gândindu-te, ok, oare fac ce trebuie, oare sunt suficient de atractivă sau suficient de frumos? Nu. Alergi propria ta cursă, îți vezi de treabă, faci ceea ce Dumnezeu îți cere. Dacă băiatul sau fata respectivă găsesc lucrurile respective atrăgătoare, atunci ți se vor alătura. Dacă nu, atunci e problema lor. This ties into the idea of calling, which is what we'll go into a little bit more tomorrow as well. Asta are de-a face și cu ideea de chemare, mai multe despre asta mâine. So there's three most important decisions you're going to make in your life. Sunt 3 decizii foarte importante pe care trebuie să le iei în viață. Number one is the God you're going to serve. Dumnezeul căruia îi vei sluji, Who will be your God? cine va fi Dumnezeul tău? And we can talk about, Christianity and spirituality, but really what you spend the most time thinking about and what you spend the most money on, that's your God. Putem vorbi foarte mult despre spiritualitate, creștinism, însă, pe scurt, Dumnezeul tău este Dumnezeul cu care cheltui, să zic așa, cel mai mult timp și cei mai mulți bani. The second most important decision is what that gentleman was talking in his seminar. He said the day you were born and the day you realize why you were born. That's the second most important decision is how you will serve God. A doua decizie este cum îl vei sluji pe Dumnezeu. Amintea și Ioachim asta, vorbea despre ziua în care te naști și ziua în care afli de ce. And then the third one is with whom you will serve God. Iar cea de-a treia decizie este persoana alături de care îl vei sluji pe Dumnezeu. So one of the problems that I was talking to Ruth about, I realize I need to be the kind of person that will attract the person I want to be with. Una dintre problemele pe care le discutam cu Ruth era cum să fii persoana care este atractivă pentru băiatul sau fata pe care îl cauți. The problem with that is you still have people that are attracted to you, all kinds of people. Problema la acest lucru este că tot se vor găsi persoane care sunt atrase de tine. So how do you decide which one to say yes and which ones to say no to? Și cum decizi căruia îi spui da și căruia îi spui nu? Now I want to tell you a little secret, guys and girls. Vreau să vă spun un secret. There's two vulnerabilities. Sunt 2 puncte slabe. Many times guys are very nervous to build relationship with a girl. De multe ori băieții sunt foarte nerăbdători, stresați să înceapă o relație cu o fată. When we look across the line, it's so much mystery over there. Ne uităm așa în țara promisă și Yes? este foarte mult mister acolo. Wow. It's very scary to come close to the line. Este Hearts beating and un thinking. tremur, un fior pe care îl trăiești când te apropii de graniță. Inima ți-o ia la Ladies, trap. just understand that guys have this problem. Fetelor, They are freaked out. You understand? băieții au problema asta. Sunt speriați, înțelegeți. On this side, ladies, I'm going to tell guys, I want to just let you know that many of the girls sitting here, their vulnerability is this. Băieți, vreau să vă spun că punctul slab al fetelor este acesta. You want to know? Okay, you can tell me if you agree. Poți să-mi spui, Ruth, dacă ești de acord cu asta. Many girls' vulnerability is wondering if anyone would ever notice me. Cea mai mare slăbiciune, să zic așa, a fetelor, este întrebarea, oare mă va observa cineva? Am I beautiful? Sunt frumoasă? Am I attractive? Sunt atractivă? Will I catch someone's eye? Oare voi atrage privirea cuiva? Will I be valued? Voi fi prețuită? Will someone value me not just for the outside, but who I am on the inside? Oare mă va prețui cineva nu doar pentru cum arăt, dar și pentru cine sunt? Yes, I know, right? I have Correct. a daughter and a wife, so I know. Am și o fată și o soție, știu cum stau lucrurile. So guys, do you understand? Băieți, înțelegeți? You're afraid because across the line there's like this veil of mystery. Vouă vă este teamă pentru că dincolo de graniță lucrurile sunt învăluite așa în mister. It's forbidden. E un loc interzis. Yes?
many of us think in terms, but when you come and realize that for girls, they're really longing for someone to have a relationship Mulți with. dintre noi ca băieți ne gândim în felul acesta, însă atunci când cunoașteți o fată, vedeți că își dorește foarte mult să aibă o relație. And I don't care how beautiful a girl is, she still wonders whether she's beautiful enough. Și nu contează cât de frumoasă este o fată, întotdeauna va exista în mintea ei întrebarea dacă este sau nu suficient de And frumoasă. for girls who've never had anyone give attention to them, that's very vulnerable. Will someone notice me? Iar mai ales în cazul fetelor care nu au avut parte de foarte multă atenție din partea băieților, lucrul acesta este cu atât mai pregnant. And this is dangerous because girls can say yes to anybody who gives you attention. Și lucrul acesta este foarte, foarte riscant, pentru că fetele pot să spună da oricărui băiat care le acordă atenție. In the world, someone told me this, they said, in the world, V-am spunea că în lume, men bărbatul give love for sex, dă dragoste pentru sex and women can give sex for love. și femeia oferă sex pentru dragoste. This is the tension Aici este tensiunea between men and women. între bărbați și femei. Now, how is this resolved in God's kingdom? Cum se rezolvă problemele astea în împărăția lui Dumnezeu? There's two problems that are solved with one activity. Sunt două probleme care se rezolvă printr-un singur lucru, printr-o singură activitate. The first one is, how do I decide who to say yes and no to? Prima este cum decid cui să zic nu și cui să zic da. And the second one is, how do I know God's will? Și a doua problemă, cum cunosc voia lui Dumnezeu. Okay, so let me come back to Ruth's illustration. Dați-mi voie să mă întorc la ilustrația lui Ruth. If you are engaged in God's will for your life and doing missionary work, Dacă ești implicat în mod activ, făcând voia lui Dumnezeu, cunoscând ce vrea El să faci, implicat în lucrare misionară and you build relationships with girls și construiești, dezvolți relații cu fete as part of an earnest effort to further God's kingdom, ca parte dintr-un efort sincer de a înainta împărăția lui Dumnezeu, you'll be able to get a real picture of who they are on the inside. vei putea să-ți faci o idee foarte clară, o imagine concretă despre cum este fata respectivă pe interior. And you get a real picture of who the guy is on the inside, Iar voi, fetelor, veți înțelege cum este băiatul pe what interior, their character is. care este caracterul lui. And you'll be able to say, does this person fit with God's calling in my life? Și vei Does their putea- pace match my pace? Vei putea să înțelegi dacă băiatul sau fata respectivă se potrivește cu chemarea pe care tu ai, dacă aleargă în același ritm. There's a second part though. Și mai este și o a doua problemă. How do you know God's will? Cum cunoști voia lui Dumnezeu? Many of us like, how do I know God's will? Ne întrebăm, cum aflăm care este voia lui? And one day I realized many of us want God's will like we want to get something out of a vending machine. Și, din păcate, mulți dintre noi vrem să aflăm voia lui Dumnezeu ca la un tonomat, unde punem fisa. If I put 3 coins in and I pull something, will God's will come out? Ah, this Pun- is His will. Pun Oh, trei, wow! pun 3 monede, apăs pe buton și iese ceva de acolo și zic, yay, am găsit voia lui Dumnezeu. The way to know God's will Modul prin care cunoaștem voia lui is to know God. este să-L cunoaștem pe Dumnezeu. So here's the thing. Iată cum stau lucrurile. When you're involved in missionary work, Atunci când ești implicat în lucrare misionară, you will have to know God. trebuie să-L fi cunoscut sau să-L You will cunoști pe have little Dumnezeu. tests every day. Are you doing God's will? Și în fiecare zi ești pus în diferite situații, ai anumite teste, înțelegi dacă faci sau nu voia lui. When God calls you to do something and you don't have money, then He provides for you. I can trust that God will provide for me. Dacă Dumnezeu te cheamă să faci un lucru și nu ai bani, You El îți understand what I'm oferă. saying? Înțelegi că poți să ai încredere în El, să So- fii sigur să te bazezi pe El. In missionary work, we are practicing learning God's will in the small things that prepares us for the big question of who should I marry. Atunci când suntem implicați în lucrarea lui Dumnezeu, învățăm să ne încredem în El în lucrurile mici, pentru ca apoi să ne încredem în El și când vine vorba de probleme și mai serioase, cum ar fi căsnicia. The more confidence we have in God's guidance in our everyday life, Cu cât avem mai multă încredere în Dumnezeu atunci când vine vorba de viața noastră de zi cu zi și de lucrurile mărunte, the greater confidence we can have that He's guiding us to a life partner. cu atât putem să ne încredem mai mult în El în privința căsătoriei. So, do you have a national exam when you finish high school? Okay. Este un examen, bacalaureatul pe care îl dăm atunci când terminăm liceul. So, without being involved in God's kingdom work,
fără să fii implicat într-un mod activ în lucrare, în misiune and then asking, God, I want to know you well in terms of who I should marry. și troznești așa o întrebare, ok, Doamne, acum vreau să aflu cu cine vrei să mă căsătoresc. Is like not studying for exams at all from elementary school and expecting to pass. E ca și când nu ai citit nimic, nu te-ai pregătit deloc, nu ai făcut nimic în școală din clasa 1 până în clasa 12 și deodată te aștepți să treci cu brio bacul. One more thing I want to tell you about God's will. Aș vrea să vă mai spun un lucru despre voia lui Dumnezeu. My son and I had a really deep conversation about knowing how to know God's will for your life. Am avut o discuție foarte, foarte serioasă cu băiatul meu despre cum să cunoști voia lui Dumnezeu pentru viața ta. My daughter has a deep relationship with God, Fata mea are o relație foarte profundă, serioasă cu Dumnezeu. it's almost mystical. E aproape mistică pentru mine. God speaks to her all the time, like this illustration. Dumnezeu o inspiră cu tot felul de gânduri în permanență, la fel cum a fost și cu ilustrația aceasta. My son is a scientist, Fiul meu este om de știință so he is very skeptical. și e un om foarte sceptic. And he was really struggling. If God has a will and I don't obey, then he's angry with me. What kind of God is that? I am Și- like locked, yeah? Era frământat de tot felul de întrebări. Se gândea, ok, Dumnezeu are o voie, dacă eu nu o împlinesc, El este mânios pe mine și nu mă mai iubește. Ce fel de Dumnezeu este acesta? So we had a conversation that I think Și- is very helpful here. Am avut o discuție care cred că este foarte utilă în contextul acestui seminar. How many of you got up this morning and your mother told you what you had to wear? Câți dintre voi v-ați trezit în dimineața asta, ați sunat-o pe mama și ați întrebat cu ce trebuie să vă îmbrăcați? Did you call your mom? Mom, what should I wear today? Anca, în dimineața asta mama ți-a zis să porți plovărul galben? No? Okay. No. Oh, that's good. E bine. But Usually girls are calling their dad, not their the mom. dad, okay, yeah, all right. Did you call your dad? No. Okay. Let me say it like this. When my children were younger, I bought their clothes and my will was imposed on them. This is the right kind of clothes to wear. Atunci când copiii mei erau mici, eu eram cel care le cumpăra hainele și îi îmbrăcam. Asta era îmbrăcămintea corectă pentru ei. My will for my children is not that they would wear the clothes I buy for them for their entire life. Acum, voința mea pentru copiii mei nu este să se îmbrace toată viața cu hainele pe care eu le cumpăr. Are you following me? So my will is that her will would mature so that she could choose what I would approve by herself. Ceea ce îmi doresc eu ca tată este ca ea să se maturizeze și să ajungă în punctul în care voința ei să semene cu voința mea și ea să se îmbrace în modul în care mie mi-ar plăcea. So I want to suggest that God's will for you when it comes to choosing a marriage partner is actually to learn His will so that when you choose, you've learned how to choose that would please Him. Ce vreau să spun este că atunci când ceea ce își dorește Dumnezeu este să îți dezvolți voința, să te maturizezi și atunci când iei o decizie în privința partenerului de căsătorie, să alegi ceea ce El își dorește pentru tine. So how you choose, who you choose, what you choose for, is that honoring who God is? În așa fel încât decizia pe care o iei, modul cum o iei, să-L onoreze pe Dumnezeu. It's much deeper than, I want God, please help me find the perfect person so that I can be happy. Gândirea asta este mult mai profundă decât varianta simplificată, ok, vreau să găsesc persoana ideală cu care să fiu fericit. I got bad news for you. God's will is not that you be happy. Am vești proaste, Dumnezeu nu dorește să fiți fericiți. God's will is that you be good, Dumnezeu dorește să fiți buni, that you be righteous. să fiți neprihăniți. And I want to tell you, we'll talk about this more tomorrow, but I want to tell you that marriage is not for happiness. O să vorbim mai multe despre asta mâine, însă vreau să vă spun că relația de cuplu nu este în primul rând despre fericire. If you want to get married to be happy, you will be disappointed. Dacă ăsta este scopul pentru care te căsătorești, atunci vei fi dezamăgit sau dezamăgită. Marriage is a wonderful problem. Căsătoria este o problemă minunată. It will change you.
te va schimba, It will frustrate you. te va frustra, It will challenge you in the deepest places. te va provoca în cele mai profunde moduri. And sometimes you will cry. Și uneori vei plânge. But God's will is that we become good when we're close to someone. Însă Dumnezeu vrea să ne facă oameni buni aducându-ne împreună cu cineva. That we learn to love well. Să învățăm să iubim într-un mod corect. And we're going to talk more about that tomorrow. Did you O want să to add vorbim mai something? multe despre asta mâine. I think our time is up, is it? Are cineva un ceas? We've got time until 1 o'clock. Oh, well, let's keep going. We're 20 to 1. It's up to you. Okay. I wanted to give some time for questions. Aș vrea să las un pic de timp pentru întrebări. Okay, so she said, please tell the rest of your story. Ok. Care a fost restul poveștii? Okay? So, any other questions? Mai sunt alte întrebări? I can tell the story. It will take maybe 5 more minutes. But I wanted to give chance for any more questions. I will tell the story. Any other questions, Mai sunt comments, alte or întrebări? alternate speeches before I tell the story? How old was I? Ce vârstă aveai când te-ai căsătorit? I was 26. 26. Yes. Okay. And my wife was 31. 26 aveam eu și 31 avea ea. She went through medical school, and so she finished medical school, and that's when I met her. A făcut medicina și când a terminat am cunoscut-o. Aha! So, she was just telling me this. Okay, so this is my story. Okay. Iată cum au stat lucrurile. I was working as a youth pastor, Eram pastor de tineret and my wife was working as a doctor in a missionary hospital. iar soția mea era medic într-un spital misionar. I invited the first girl to come and visit my parents. Am invitat-o pe prima fată să vină în They had a vizită. nice weekend. Am avut un weekend frumos împreună. Then I went on a mission trip with my youth. După care am mers într-un proiect misionar împreună cu tinerii din biserică. And when we arrived at the hospital where I met my wife, Și când am ajuns la spitalul unde am întâlnit-o pe soția mea, it was a missionary hospital. era un spital misionar, She came from the emergency room, ea a ieșit din sala de urgențe and she was busy sending children with a helicopter. și trebuia să trimită niște copii în altă parte cu elicopterul. There had been a Mormon family with 12, 13 children. Fusese un moment de... A Mormon family. Moment? Mormon, Mormon. yeah. Ok. Era o familie de mormoni cu vreo 12 copii. And they had been hit on the front of the car with a drunk person. Avuseseră un accident, mașina în care ei erau fusese izbită frontal de un șofer beat. And the first thing I thought, I'm only a youth pastor, she is a doctor, it's impossible. Și atunci mă gândeam, eu sunt pastor de tineret, ea e medic, imposibil. Yes, we were there for a mission trip for 1 week. Am stat acolo timp de o săptămână, în acel proiect misionar, And during this time, we started to talk a little bit. timp în care am continuat să vorbim. And I learned that she was also born in South Africa, where I was Și born. atunci am aflat că și ea s-a născut în Africa de This was Sud. in the United States. We Se were both întâmpla în there. Statele Unite. On my trip to the mission trip, my young people had brought 2 tapes with them. You know, music tapes. Some of you understand what tapes are. Iar pe drum, înainte de a ajunge acolo, câțiva dintre tinerii mei aduseseră 2 casete cu muzică. The one was DC Talk, it's a Christian rap group. Una era DC Talk, o formație creștină de rap. So we listened to. Down with the DC talk. Down with the. I hate this music. I hate it. Și ascultam tot timpul muzică de genul acesta, o uram. And the second tape was Nirvana. Iar a doua era ceva de Nirvana. I'd never heard Nirvana in my life before. Nu auzisem niciodată Nirvana până atunci. And so they put the tape in the car. Așa with că writing au down. pus caseta la mașină I was shocked. și eram șocat. I said, "You listen to this music? It's crazy." Și mă uitam, voi ascultați genul ăsta de muzică, nu sunteți pe treaba voastră. Every 30 seconds they were breaking one of the 10 commandments. La fiecare 30 de secunde mai călcau câte o poruncă din cele 10. So I'd stop and say, "Did you just hear what they said? This is breaking the 10 commandments." Și din când în când mai opream
mai puneam pe stop și stăteam de vorbă cu ei și îi întrebam, ați auzit ce a zis? Calcă cele 10 porunci. So I went to this girl that I met, this doctor that I met. Și m-am dus să vorbesc cu fata respectivă, After medicul cu we care talked some time, îl cunoscusem. I said, we have to drive 8 hours back. Și după ce am vorbit puțin, i-am zis, noi trebuie să ne întoarcem acum, avem un drum de Please, 8 ore can I înapoi. borrow some tapes from you? Because I want to listen to something decent. Și am întrebat-o dacă ar putea să-mi împrumute câteva casete pentru ca să ascult ceva mai decent. So I got her number and her address so I could send her back. Și i-am cerut numărul și adresa pentru ca să-i pot trimite casetele înapoi. Very natural, see? It's Foarte natural, nimic no forțat. stress, Fără no stres, mystery, fără just mister, tapes, that's all. doar casete. When I got home, Am ajuns acasă, I was busy with my work am fost imediat prins cu treabă, and I forgot to send the tapes back. am uitat să trimit casetele So I gave to my mother. I said, please send back for me. și le-am dat mamei, i-am zis, uite, trimite-i tu casetele astea. So my mother saw her last name was Lelo. Și mama a văzut atunci numele ei She de said, I familie knew some of the family back in Lelo. South Africa. și a zis, îmi pare cunoscut, știu o familie cu numele ăsta în Africa de Sud. So she called. Așa că mama a She said, sunat. hi, I'm Lawrence's mother, and I have the tapes. I want to send it back to you. But do your uncle? And then she started talking to her. Și atunci mama a sunat și a zis, bună, uite, sunt mama lui Laurence, aș vrea să-ți trimit casetele, dar vreau să te întreb dacă nu cumva unchiul tău, și așa au început să se creeze legăturile. I didn't know that this happened. Habar n-aveam. Then my wife had to, this person, not my wife yet, she had to come to Loma Linda Apoi fata respectivă University a călătorit la Loma Linda, la to take a universitate, test. pentru un examen And she stayed with her uncle. și a stat la unchiul ei. And she was telling her uncle, I met this guy from South Africa. And I said, I've been thinking about him. Și stătea de vorbă cu unchiul ei și a zis, uite, am întâlnit un băiat din Africa de Sud, m-am gândit așa la el. And he said to her, Și atunci i-a zis, you have to see him. trebuie să-l întâlnești. He said, your biological clock is ticking. Deja ceasul tău biologic bate, And now's the time. Why? You should go. e timpul, hai, trebuie să faci ceva. She said, oh, yeah, maybe I can. Posibil, poate chiar așa este. She didn't have my number. She had my mother's number. Nu avea numărul meu, avea numărul mamei mele. So she called and she said, I would like to come and visit. Is it possible? Așa că a sunat-o pe mama și a zis, uite, mi-ar plăcea să vin să vă fac o vizită, se poate? And my parents said, of course. Și mama a zis, bineînțeles. I didn't know anything. Habar n-aveam, nu știam nimic. My father called me up. Tata m-a sunat, They were staying at Weimar College. locuiau atunci la școala And I Weimar, was working in Sacramento. iar eu lucram în Sacramento. And they said, please, there's a doctor coming to Weimar. You have to pick them up. Și tata mi-a zis, uite, este un medic, ajunge la Weimar, trebuie să îl iei de la aeroport. And I thought, who's coming to Weimar? Cine vine la Weimar? Why would my parents ask me to pick them up? De ce să mă roage pe mine, părinții, să And îl duc la somehow Weimar? I thought maybe it's her. Și pe undeva s-a năzărit gândul că ar fi ea. So the night before, I couldn't sleep. Și noaptea dinainte nu mai puteam să dorm. Why is she coming? De ce vine? Is this her? Oare să fie vorba despre my ea? mind was talking. Și mintea mea nu se oprea din gândit. So I went to the airport, Am fost la aeroport and it was her. și, într-adevăr, despre ea era vorba. Inima mi-a luat-o la trap, I was really nervous. eram foarte stresat. I said, well, it's really nice. You can come to Weimar. And this was how she met my parents. Și a zis, mă bucur că poți să vii la Weimar, și așa i-am întâlnit pe părinții mei. So I dropped her off at Weimar, Am lăsat-o la Weimar and she spent the weekend with my parents. și Ok, am lăsat-o la Weimar și a petrecut weekendul cu părinții mei. Now you have to understand. For me, I was really, guys, I was really terrified of romantic relationships. Băieți, trebuie să înțelegeți, eram îngrozit, înspăimântat de o relație romantică. So you can see how God was working with me. Și puteți vedea de aici cum Dumnezeu lucra cu mine. Of course, I came and visited on Sabbath after my work at the church. I came to visit. Bineînțeles, după
lucru de la biserică, m-am dus în vizită, And we talked sâmbătă, together. am povestit un pic, And then Sunday I took her to the airport. duminica am dus-o la aeroport, And we said goodbye. ne-am luat rămas bun And when we said goodbye, I realized that my wife, that lady who became my wife, she was interested to keep in touch. și atunci când ne-am luat rămas bun, mi-am dat seama că era interesată și își dorea să ținem legătură. So that was the beginning. Așa au început lucrurile. Then, how did God guide me? Cum m-a condus Dumnezeu? Cum So remember, au there's decurs not one lucrurile? way that there's only one burning bush in the whole Bible. Remember? So my way is not your way, but I want to tell you, God will show you, you can trust Him. Nu înseamnă că Dumnezeu lucrează de fiecare dată la fel. So we started talking. Hold on. I was... Just a Okay. sec. Dumnezeu lucrează cu fiecare într-un mod diferit. Dacă El mă conduce pe mine într-un fel, nu înseamnă că la fel trebuie să-i conducă pe toți. Ok? Am început să vorbim. I was working as a volunteer. I was earning $600 a month. Eram voluntar, aveam un salariu de $600 pe lună, în state e foarte puțin, And my wife was working as a doctor. iar soția mea lucra ca medic. So every month we called each other so much. I spent $200 and she spent $400 every month on phone calls. Și în fiecare lună cheltuiam atât de mult petreceam atât de mult timp la telefon, încât într-o lună am cheltuit eu vreo $200 și ea vreo $400. And I spent more money than her because I only earned 600. Însă eu cheltuiam mai mulți bani decât ea, pentru că, raportat la venituri, era o treime din salariu. The first thing we saw that God did is He made it possible for us to see each other in person every month. Primul lucru pe care l-a făcut Dumnezeu posibil a fost să ne vedem în fiecare lună. So is this the right person? Do I know? How can I know? Și în continuare mă întrebam dacă este persoana respectivă, dacă e persoana potrivită. Cum să aflu lucrul ăsta? But it became clearer and clearer to me that we could run together. Mi-a devenit clar faptul că putem să alergăm împreună. We went on a second mission trip together. Am mai mers apoi într-un alt proiect misionar împreună. And before this trip, I wrote a letter to her father. Și înainte de călătoria asta i-am scris o scrisoare tatălui ei. Yeah, we had gotten to the point in our relationship. She's asking, "Were you dating at this time?" So I jumped some. We were already friends or dating friends, Eram deja iubiți and we were deciding in order to move our relationship if I should move to where she is or she should move to where I was. pentru ca să continuăm relația într-un mod și mai în regulă. Ne întrebam dacă ar fi potrivit să mă mut eu în locul unde era ea sau ea să vină în Sacramento. So where she was a mission station, and they needed her very badly, and they wanted me to come. În locul unde era, soția mea era foarte utilă și personalul spitalului și-a exprimat dorința să vin și eu. I was working as a volunteer, and she was a doctor. Eu eram voluntar, ea era medic And it seemed that's the natural thing for me to go there. și părea cumva parcursul natural să ajung acolo. But as we began to pray, what is God's will? Însă pe măsură ce am început să ne rugăm din ce în ce mai mult să aflăm voia lui Dumnezeu, We didn't make the decision based on what seemed to be natural. nu am luat decizia pe ceea ce părea că este firesc, natural. We asked which would be the best place for us to build a relationship. Ne-am întrebat care ar fi cel mai potrivit loc unde să construim o relație. On this mission field, there was nothing to do. În câmpul acela misionar nu prea aveam nimic de făcut. The closest shopping center was 100 miles away, Cel mai apropiat supermarket era la 160 vreo kilometers. 160 de kilometri departare. And we said it's not a healthy place to build a relationship. Și am zis, nu este un loc sănătos în care să dezvoltăm o relație. So she decided she was going to leave to come to where I was staying. Așa că s-a hotărât să plece de acolo și să vină în zona de unde locuiam eu. So then I wrote a letter this is just before the mission trip. I wrote a Apoi letter to her dad, Chiar înainte de călătoria misionară am scris o scrisoare tatălui ei and I said I would like to marry your daughter. și i-am zis tatălui ei, mi-ar plăcea să mă căsătoresc cu fiica dumneavoastră. Before this, let me just say, there's a couple of things that happened that showed me that this is God's will. Înainte de acest moment au fost câteva lucruri care mi-au confirmat că este voia lui Dumnezeu. My wife put out applications for work in Sacramento where I was working. Soția mea a aplicat pentru diferite slujbe
când eram în Sacramento. and she had an interview that she was Și- invited to come fly out. A fost chemată la un interviu, trebuia să zboare în alt oraș. When she called the people that she was going to interview with, Atunci când i-a sunat pe cei cu care avea interviul, it seemed like a really nice practice for her. părea un loc bun de muncă And she said, where is your office? și a întrebat unde este biroul dumneavoastră. And they said, this is the street. We are on Kirby Way. Și a zis, uite, este pe strada asta Kirby Way. And she said, oh, really? She said, my boyfriend works at a church on Kirby Way. Și atunci soția mea a zis, nu era soția atunci, prietena mea a zis, serios? Prietenul meu lucrează la o biserică pe Kirby Way. So this is where the clinic was. Aici era clinica. And there was a driveway, and the church that I worked at is right here. Apoi era o alee, iar biserica unde eu lucram era acolo. And we said, wow. Și m-am gândit, wow! Then the second thing was my wife had to get a license to work in California. Apoi, soția mea avea nevoie de un permis de lucru în California. And the day that she went to, she was going to leave for her interview, Și în ziua când trebuia să meargă la interviu, she just checked the mail in the post office, a verificat căsuța poștală and her license was already there. și deja ajunsese permisul. And we don't have time for all the details that I know the girls want. Nu am acum timp pentru toate detaliile pe care vor să le audă fetele, But there was enough really clear, simple, practical things dar au fost suficient de multe lucruri simple, clare, practice, that went together with the heart care s-au sincronizat cu ceea ce simțeam pentru ea, for me to know that she was the right one. pentru ca eu să înțeleg că ea este aleasa mea. And I want to tell you, my wife and I are very different. Aș vrea să vă spun că suntem foarte diferiți, soția mea și cu mine. My kids are lucky because they got the best of both of us. Copiii mei sunt norocoși pentru că au luat ce a fost mai bun de la amândoi. For me, my mind is free like a bird. Mintea mea este liberă ca o pasăre. I love ideas. Îmi plac ideile. My wife is very practical. Soția mea este foarte practică. She has rebuilt our house. Ne-am construit casa. She's a pediatrician. She's organized. Este medic pediatru, foarte organizată. And I want you to know that in our relationship, we have lots of opportunity for conflict. Și în relația noastră avem foarte multe oportunități de conflict. Because when my daughter and I go to the kitchen and we get something, if you come afterwards, you will see where we've been. Pentru că dacă merg cu fata mea în bucătărie și mai târziu ajungi acolo, o să vezi urmele noastre. She's becoming an adult now, so it's not anymore. But the Acum cupboards se will be left maturizează, nu open, mai este la fel. and things will be open, left all over Dulapurile the sunt counter. deschise, sunt întinse pe masă tot felul de lucruri. And when my wife comes home after work, Și după ce soția ajunge acasă de la muncă, she says, "How can we live in a place that's so messy like this?" mă ia la ceașă și zice, cum putem să trăim în casa asta atât de murdară? But I know that my life would be chaotic without the organizational skills of my wife. Însă știu că viața mea ar lua o razna dacă nu ar fi talentul de administrator al soției mele. So God has brought us together so that both of our gifts can flourish. Și cred că Dumnezeu ne-a adus împreună pentru ca darurile pe care le avem amândoi să se dezvolte. So I want to conclude with the summary. Vreau să închei cu o concluzie. Oh, she wants to tell me where I proposed. Okay, she's remembering the details. So we went on a mission trip to Alaska. Fata mea ar vrea să menționez unde am cerut-o pe soția mea. Am fost într-o călătorie misionară în Alaska. It was 11 o'clock at night. Era 11 noaptea. The sun was still really high in the sky. Soarele era încă pe cer. I went on a canoe trip with her. We went out in a canoe. Am luat-o într-o călătorie cu canoe. And I asked her to marry me in the canoe. Și când eram în barcă, am cerut-o în căsătorie. It was a good idea, so she couldn't run away, you see. Intenționat am gândit lucrurile în felul ăsta ca să nu poată fugi. But we met on a mission trip. Ne-am întâlnit într-o călătorie misionară. And I asked her to marry me on a mission trip. Am cerut-o într-o călătorie misionară. And now I work for a missionary organization. Și acum lucrez pentru o organizație misionară. She works for a group of doctors that send missionaries. Lucrează pentru un grup de doctori care trimit misionari în And întreaga our lume. life is bound together in mission. Și viața noastră este
legată viețile noastre sunt legate, aduse împreună de misiune. So I want to encourage you with this. Vreau să vă încurajez cu acest gând. I invite you to write a list of the ideal person that you want to marry. Vă încurajez, vă invit să scrieți o listă cu trăsăturile fetei sau băiatului pe care îl căutați. And look at your list. Is it reasonable? Și apoi analizați lista respectivă. Este rezonabilă? Which of the things on the list are optional and which are absolutely important? Care sunt lucrurile opționale și care sunt lucrurile care nu pot fi negociate? You should do this. Ar trebui să faceți asta. The second exercise, Al doilea exercițiu, ask yourself, what do I need to change întrebați-vă ce ar trebui să schimb so I can be attractive to this kind of person? pentru ca să devin atractiv sau atractivă pentru persoana pe care o caut. And ask God to change you. Și rugați-L pe Dumnezeu să vă schimbe. The third thing is, Al treilea lucru, what is your mission? care este misiunea ta? Because remember, in heaven, Nu it's uitați că în not going to ceruri be so important who you married, but whether you're in heaven or not. nu va conta atât de mult cu cine te-ai căsătorit, ci dacă ai ajuns acolo sau nu. The goal of life is not marriage, it's heaven. Scopul vieții nu este căsătoria, ci cerul. Yes? And so, what is your mission? And are you involved in this mission? Care este misiunea ta și întreabă-te dacă ești implicat în ea. And what are you learning about God's will Și ce înveți despre voia lui in the Dumnezeu process of being in mission? prin procesul acesta de a fi implicat în misiune. And then the last challenge I want to give to you Și apoi, ultima provocare pe care o am pentru voi, is I want to challenge you during the next few days vreau să vă provoc în cursul următoarelor zile to meet 5 people of the opposite sex and just have a conversation. să întâlniți 5 persoane de sex opus și să aveți o discuție. You can say, I was given an assignment in a seminar. Puteți folosi scuza asta, am o temă la seminar. My name is Laurence. Mă numesc I Ștefan. would like to meet you. Mi-ar plăcea să te cunosc. And this is not to be romantic, it's just to practice. Nu are de-a face cu romantismul, e doar un exercițiu. Let me tell you something. Vreau să vă spun un lucru. If you want to get good at anything, you have to practice, right? Dacă vreți să deveniți bun la ceva, trebuie să faceți un exercițiu. So you can't be expect to be good at meeting guys or girls if you don't practice. Nu poți să fii bun la a cunoaște băieți sau fete dacă nu exersezi. And if you want to be good at it, you have to be willing to start out bad. Și dacă vrei să fii bun, atunci trebuie să fii dispus să te faci de râs, să începi Do you poate know what I mean cu about being bad stângul. at it? Come again? Semnul acesta este o testoasă în Statele Unite. E un semn pe care îl faci atunci când începi cu stângul, când nu te descurci. I want you to know girls are not as scary as you think. Băieți, vreau să rețineți acest lucru. Fetele nu sunt așa înfricoșătoare cum vi le imaginați. And ladies, I want you to know it's okay to just introduce yourself as a sister in Christ. Fetelor, vreau să vă asigur că To nu este guys, nicio problemă and să vă start prezentați ca conversation. fiind sora lor în Hristos. Someone once told me, don't worry, one day you should make many friends because one day you will marry one of your friends. Cineva mi-a zis, trebuie să-ți faci multe prietene pentru că la un moment dat te vei căsători cu una. So ladies, here's a good how to start the conversation. Așa că, fetelor, vreau să vă ofer un starter pentru o conversație. Okay, I'm from so-and-so, this is my name, etc. So what is your mission? Mă numesc cutare sau cutare, sunt din cutare oraș. Care este misiunea ta? How is God calling you to work and how is He working in your life? Cum te-a chemat Dumnezeu și cum lucrează El în viața ta? And see how it goes from there. Și vedeți cum decur lucrurile. And I want to invite you to trust Vă invit să aveți încredere. that God knows how to guide you. And God knows how to guide you. În faptul că Dumnezeu este la cărmă și știe cum să vă conducă. God didn't give us a spirit of fear. He gave us a dat spirit of boldness and confidence. Un spirit de teamă, ci un spirit de îndrăzneală și de încredere. I want to give Ruth a last word. Vreau să-i las lui Ruth ultimul cuvânt. Well, I can testify that in my life, when I have changed from looking for people to following God's will, He has guided me. Pot să vă mărturisesc un lucru, anume că atunci când am schimbat macazul și în loc să mai caut
oameni, am căutat călăuzirea lui Dumnezeu, am simțit mâna lui la lucru. And the feeling that comes with talking with someone about your mission with God and feeling the connection there is just absolutely amazing, beautiful. Și sentimentul pe care l-ai atunci când vorbești cu un băiat sau cu o fată despre misiunea, planul, gândurile lui Dumnezeu, este extraordinar. Un So lucru it's my frumos. prayer that for all of you guys, you can experience that. Și îmi doresc ca toți de aici să experimentați asta. And I'll say my wife and I have been praying morning and night for her, that God would give her the right person, or God would guide her. And the guy that she is friends with now, we like him. This could be terminal, this relationship. And we're very happy, very happy. Soția mea și cu mine ne-am rugat zi și noapte pentru băiatul cu care ea se va căsători și băiatul pe care îl cunoaște acum, cu care iese, e un băiat deosebit, ne place foarte mult de el. Our first conversation was about missions and God's calling on our life. So Și prima discuție a fost despre misiune și despre chemarea lui Dumnezeu pentru noi. And if you're in a relationship where you're afraid to talk to your parents or your best friends about it, leave that relationship, because that's a bad sign. Dacă te afli într-o relație despre care ți este greu sau nu vrei să vorbești cu părinții tăi sau cu prietenii apropiați, e momentul să ieși din relație pentru că este un semn rău. Because when you get married, you're marrying two families. It's not, yeah? So Pentru că atunci când te open in căsătorești, persoanele conversations, God respective will sunt guide you familia through ta. those people. All right. let's pray. Ne rugăm. Dear Heavenly Father, thank you for being a God of love and a God of relationship. Îți mulțumim, Tată din ceruri, pentru că ești un Dumnezeu al dragostei, al relațiilor. You delight in our lives, you delight in the joy that comes in union. Îți mulțumim pentru că este o desfătare pentru tine să privești viețile noastre, să vezi unirea dintre două persoane. You know the desires of our hearts and you long to fulfill them. Cunoști dorințele inimilor noastre și tânjești să le împlinești. So I pray, God, that you will fill each of our hearts with your love today. Așa că vrem să te rugăm să umpli inimile noastre cu dragoste acum, And in addition, fill us with your discernment and your wisdom, dar și cu discernământ, cu înțelepciune, both to find your calling for us, atât pentru a găsi chemarea ta pentru viețile noastre, as well in finding a partner to run with. cât și pentru a găsi un partener alături de care să o împlinim. And we trust that although the process is not going to be easy, Ne dăm seama că procesul acesta nu va fi ușor, that you will carry it unto completion. însă credem că tu îl vei duce la bun sfârșit. Thank you for the promise that we can see you one day soon. Îți mulțumim pentru promisiunea că în curând te vom vedea. We love you with all our hearts. Amen. Te iubim cu toată inima. Amin.